Al treilea sau al patrulea? Iar patrulea. La următoarea mea casă. Când îmi fac eu casă, așa să arate grădina. Cine a fost arhitectul acestei oaricine? Locuiești acolo? Nu urcăm înapoi, ne trebuie să vedem pe partea aia. Să ieșim. Salut, eu sunt Sebi, astăzi începem un nou vlog, așa că hai să începem! Bună ziua, bine v-am găsit la cel de-al patrulea vlog. Al treilea sau al patrulea? Al patrulea. Ah, ok. Al patrulea vlog din minte. Italia. Tocmai ce ne-am pregătit, mergem cu această mașinuță frumoasă. Eu tocmai ce mănânc croissantul ăsta a doua dimineață la rând, pentru că sunt foarte bune și pe mai luat. Bă, croissantele astea, unul este 1 euro, deci e 5 lei 1, super ok, super faine. Având în vedere că la noi e 4 lei. Bă, sunt foarte mari. Sunt 7 days. extraordinar de mari. Hai să urcăm în mașină. No, e super ok. Astăzi facem ceva mai diferit. Nu vom merge în centru. Astăzi vom merge, să spunem așa, semi la munte. Adică mergem într-o zonă mai diferită, unde vom vedea niște grădini, o casa unui bogătan de pe vremuri și vom vizita grădinile respective. Este vorba de, cum se numește grădina respectivă? Villa Gregoriana și Villa de Est, sper să nu spun greșit. Da, mergem la ambele. Dacă mai găsim ceva interesant pe acolo, vom filma. Este în zona Tivoli, o puteți căuta pe net. Zona Tivoli este un pic într-un vârf de munte, să zic așa. Nu e vârf de munte, este pe vârful unui deal, ca să spun așa. Da, un fel de deal. Și este tot așa un oraș istoric, este foarte vechi, cu străduțe foarte, foarte vechi, foarte antice. În schimb, e foarte curat și, nu știu, e așa un oraș mult mai izolat. Deci, cum a zis Sebi, o să mergem în două parcuri. Unul este așa mai cu tematică de natură, cascadă și e așa ca un fel de drum montan, ca să-i spun așa, dar nu este neapărat. Așa, și o să mai fie încă o grădină. Grădinile unei case de oameni care erau pe vremuri burghezi și încercăm să vedem dacă putem să intrăm astăzi. Nu ne-am interesat neapărat de bilete, dar nici nu este atât de greu să intri acolo pe cât este de greu să intri în centru la Vatican, spre exemplu, cum am vrut ieri să mergem la Muzeul Vaticanului și ne-am gândit prea din scurt și din păcate nu am mai găsit bilete. Am mai fost și în ianuarie la Muzeul Vaticanului, doar că noi am găsit cu 2 zile înainte. Ei bine, de data asta, pentru că e vară și e fix sezon estival, n-am mai putut să găsim, dar acum la Tivoli nu merge neapărat toată lumea, este ceva mult mai izolat și mult mai diferit, nu se îngrămădește toată lumea. Da, și pe lângă asta este o zonă în care poți să vezi tot orașul de sus. Practic poți vedea tot orașul, este fain și ziua, dar mai ales noaptea. Pe noaptea se văd luminile și absolut tot. Eu sper că vom putea merge și seara. Poate mergem de seară, poate mergem mâine seară, nu știu sigur. Poate reușim să facem un cadru cu drona. Acum, în momentul de față, sigur nu vom putea face pentru că nici nu am luat drona și vom merge pe timp de zi, că ne vom întoarce în jur de ora 2-3 în ziua 4, să zicem. Că după aceea vom merge și vom face alte activități, dar le vom păstra pentru următorul vlog. Bă, tocmai și am ajuns în zona Tivoli. Aici vom avea cea mai frumoasă priveliște pe care am văzut-o de acum. Zici că e bucium. Ce bucium, că nu arată bucium așa niciodată. E frumos tare. Nu se vede chiar toată Roma, dar se vede ceva parte din seara ea. se vede foarte fain. Bine, asta e o școală. Aici este un teren de Mie fotbal. personal îmi place mai mult cum se vede ziua, pentru că se văd toate clădirile astea. Ideea este că noaptea se văd doar luminițele și nu prea îți dai seama de ce fel de clădiri sunt acolo și cum se vede orașul de fapt și e drăguț, dar deci se în vede zona foarte asta e drăguț bine să apăsul. pui efectiv pe hartă Tivoli și găsești ceea ce vedem noi aici. E o zonă super interesantă. Iar mai încolo de Tivoli, avem acele două grădini pe care trebuie să le vizităm. Da. Aici avem și o semifântână, o zonă mai interesantă. Este un parc mai mult, și pentru copii, Da. sunt destule activități aici. Și în funcție de ce perioadă vii, aveți grijă cu parcările, că e greu cu parcările. Doamne, și deci... e 1,50 € ora, ceva de genul. Deci măcar nici parcare gratuită, că nu există aici parcare gratuită să o Absolut, parchezi da. undeva pe trotuar, undeva pe margine. Nu, pentru că aici poliția este mai la orice colț. N-am văzut atâta poliție în Roma în viața mea. Aici este destul de evident că oamenii chiar stau și caută nu știu, mașinile parcate pe colț de stradă, pentru că nu ai voie să parchezi mai mult de o oră gratis. Și noi, cum o să avem nevoie să vizităm și așa, trebuie să parcăm mașina într-o parcare unde este foarte sigură și da, costă 1 euro o oră. Și da, ne vedem la grădini. Bă, ne aflăm acum în Tivoli, dar În asta drum este spre zona grădini. adevărată a Italiei din punctul meu de vedere și mai puțin modernă.
mai pe Pentru că arată așa, arată în stilul ăsta Uite vechi. cățelul ăla, măi, ce Și face în el. poate cu magazinele. Iubit, ce drăguț. Da, uite, frumoasă, foarte frumoasă zona asta. Deci sunt locurile foarte strâmte, deci totul e plin de blocuri și Uite străduța de străduțe așa foarte micuțe, gen în stilul acestea. Okay. Totul foarte mic, deci foarte mic, dar arată foarte bine. Acum mergem la una dintre cele mai faine gelaterii din punctul meu de vedere. De aici din Tivoli. De aici din Tivoli. Și arată așa zona. Trebuie să o găsim. Acum... uite, o am găsit. Uite aici, dar cred că e închisă. Oare? Hai să vedem. În gelateria la care noi veneam. Sau? Aici este. Deci asta este gelateria. Din păcate, în momentul de față este închis, dar vă recomandăm aici să veniți, dacă veniți în zona Tivoli. Mergem în continuare și vedem ce mai găsim. A few moments later. Tocmai ce am intrat în Vila de Este. Arată foarte bine. E frumos tare, dar asta este doar începutul. Arată ca și un palat, aproximativ. Nu? Și avem aici hartă, care este destul de măricică, aș putea spune. Data trecută când am fost, nu m-am întâlnit. Asta este harta. Și aici sunt toate punctele. Da. Noi o să vizităm câteva din ele și ce ne se pare mai interesant de arătat, vă arătăm, sincer. Ce cald e. Uite ce frumos e fântâna aia. Ia. Băi, așa de cald, cred că o să-mi prind părul. Asta este fântă cu apă potabilă, presupun. Bănuiesc chiar, hai să mergem. Ha. Încăpere. Wow. Mamă, ce frumoase privește aici. Mamă. Uite un pic cum sunt casele alea. Da, oamenii cum trăiau aici, ce priveliști aveau. Podeau acum. Da, sincer, dar... Aici, știi ce? Cum nu? Vanul asta e fain. Da, deci am găsit niște capete de dragoni. Foarte interesant, numai pietre. Cum îți place să te uiți la pietre într-o altă casă? Ce părere ai? Ce? Îți place să te uiți la pietre în altă casă cu 2 euro? Chiar că cu 2 euro. Pe bun. Da, bine, într-adevăr, Uite, tavanul e sunt frumos. spații care este libere și nu au fost pictate. Da, măi, e foaia albă, e pentru... Da, uite acum am apucat de pictat. Da, pe nu, pentru cepători. Vă sper să fie ceva mai frumos jos. Că acum am dat mai de pietre. Da, asta e prima cameră care are ceva diferit. Arată foarte frumos. Wow! Sincer. Mamma mia! What the fuck? Trebuie să văd ce scrie. Deci, practic, aici este o gaură. Foarte frumos. Sincer, vă recomand să veniți. Cum s-ar spune, nu așa? Nu spune din ce an este. Hai la următoarea locație. Direct la următoarea cameră, care, ce să vezi, este pictată și are tot o gaură. Bă, Ieșim din în construcția sfârșit asta. am scăpat de camerele care sunt cu picturi și Hai mă, ce că erau monumente. frumoase. Nu, Bine, absolut. mi-ar fi plăcut sincer să fie mult mai explicată treaba înăuntru, ce reprezintă această vilă în mare, ce era cu acele camere, ce ar fi trebuit să fie în camerele respective. Dar, bine, probabil nici măcar n-am avut atât de multă răbdare încât să citesc. Pe mine mă captează foarte mult toate construcțiile unde sunt și canapele, ceva mobilă, îmi vrea să spun în engleză furniture. Doamne, da, eu cred că construcția asta este salvată de priveliștea asta și de grădinile astea. Mie mi se par că ar fi niște grădini suspendate. Știu că aceste grădini suspendate erau din Babilon și alea nu se pune, adică nu se pune cu tot ceea ce este aici, pentru că alea erau cică mult mai grandioase, dar îmi place foarte mult aici, din ziua de astăzi, grădini suspendate. Adică este așa pe niveluri. De sus cobori, în jos. Uite ce frumos e peretele ăla, plin de vegetație. Hai să vedem ce mai găsim în grădină, ce zici? Hai. Da, aici este restaurantul acestei vile și mergem Și uite la puțin. cea mai frumoasă priveliște. Wow! Deci, îmi place. Nu, sincer, chiar e frumos ca și Wow, priveliște. uite un pic, cât e de frumos.
Uite și Bă, acolo. și țin să menționez, deci intrarea pentru cei care au sub 25, 2 euro. Deci 2 euro toată intrarea. Și se vede așa. Arată extrem de bine. Da, și la noi, la grădina botanică în Iași, intrarea cât e? 25 lei? Ceva de genul. Și practic 15 euro pentru cei care au peste 25 de ani, iar cei care au sub 18 gratis. Da. Vreau aici. Mergem și vedem ce mai găsim. Mergem și în grădina de jos. Și cam asta ar fi toată vila de est. Ce mai urmează? Vila Gregoriana. Da. Vila Gregoriana este practic cea naturală, să zic Da, așa. da, da, Asta a da, fost da. practic vila țăranului bogat de pe vremea aia. Da, ne revedem acolo jos. Bun, acum o să coborâm încet, încet de sus. Sunt foarte multe trepte, nu știu cum o să urcăm noi înapoi. Wow! Acolo jos e Sebi. Și continuăm să coborâm. Sper să nu-mi rup gâtul pe aici, pentru că astea sunt foarte alunecoase. Ce? Da, șmecher. Mă, ce șmecher e statuia aia, nu? Nu, ce răscad. Vezi că-ți rup gâtul. Bă, sincer, pe aici e frumos tare. Da, așa. Așa îmi fac și eu grădină la următoarea mea casă. Când îmi fac eu casă, așa să arate grădina. Așa zic și eu. Uitați-vă la asta, câte... Plină de maimuțe care scuipă apă. Măi, da, uite că sunt toate creaturile pământului. Da, arată foarte bine, sincer. Bă, dar am Măi. zis că arată foarte bine și super, cred că vlogul ăsta de mine m-am plictisit eu. Dar chiar arată foarte bine, n-am ce să spun altceva, nu am cuvinte, efectiv. Trebuie să ne îmbunătățim vocabularul. Mai învățăm, mai mergem și noi la școală. Cine a fost arhitectul acestei creații? Jos pălăria. Dea Dumnezeu sănătate. Da, bun. Am mai coborât un nivel. Aici cred că e cea mai mare fântână arteziană. Mai poți? Da. S-a obosit. Hai să mergem. În capăt de tot este statuia aia. Mergeți să vedem care-i treaba cu ea. În cazul în care vă întrebați cum ne-am preluat această parte a vlogului, ei bine, am chef să filmez. Chiar în momentul ăsta am o stare foarte faină. Iar se vrea și o leacă să se mai... uite, să se mai holbeze. Da. Foarte Bă, sincer, asta mi se pare un pic cele mai... Aș putea spune, nu plictisitoare, dar... Nu știu, nu... Ce plictisitor, mai neapărat. vezi ce frumos e. Bă, e frumos tare. Am plictisit. Foarte frumos aici. Bun, hai să mergem. Hai. Ce faci, mai? Prins? Bun, acum nu știu pe unde mergem. Încercăm să vedem. Am ajuns la încă o fântână și aici în vale sunt mult mai multe. Arată mirific. Arată, wow, deci e absolut superb. Aici e devenit doar cu... Așa, într-o plimbare așa romantică, de alea. Și nu ziua, cred că mai pe seară, pentru că e Nu foarte știu dacă e deschis seara, e până la cald. Ce? până la 8. A, da, e până la 8. Da, ceva de genul. Un pic cam trist. Te mănâncă bau-bau. Dacă sunt îmbăs să fie aici după ora 8. Nu știu. Nu știu de ce închid așa de devreme toate chestiile de aici. Toate punctele astea turistice. Da, cam asta e, sincer, toată grădina asta. Mergem la următoarea de acum. Și următoarea este... Înainte de următoarea mergem să mâncăm ceva, că mai pot. Da, și mie mi-e foame. Dar cealaltă este mult mai bazată pe tot ceea ce înseamnă copaci, peșteră, cascadă. Nu este bazată pe arhitectură, pe case, pe construcțiile umane din perioada medievală. Și îmi place mai mult cealaltă, pentru că așa a lăsat-o mama natură. Așa că Ne vedem direct acolo. până acum suntem la un restaurant. Ne-am oprit să mâncăm. Este 3 euro pizza. Tutto bene, Fanta, Coca-Cola. Mâncărica, de la pizza și aperol spritz. Și cam atât de mică e pizza, dar e 3 euro. Bună.
Și am ajuns aici, la Vila Gregoriana, la parcul ăsta natural. Hai să vedem ce care trebuie. Și trebuie să coborăm în jos. Acolo jos este o peșteră, dacă se poate vedea. Și mergem pe aici. Ok, am început turul. Am plătit în total pentru 4 persoane 25 de euro. Mi se pare un preț foarte accesibil. Bine, dacă Ne-a ești dat student. un cod QR și acolo îți scanezi tot ceea ce vrei să auzi tu, o iai și ghid turistic pe site și mi se pare super ok pentru că este totul integrat în preț și după cum v-am spus aici este mai mult bazat pe Practic. mediu încurajator și natură și uitați ce fain se vede acolo, cred că acolo este finish-ul traseului nostru. Practic e 10 euro de persoană de adult, 6 euro de student și 3 euro pentru cei sub 18. Yep. Și am primit și biletul. La un punct, aici e cascada. Da, bine, trebuie să mergem acolo jos ca să se vadă mai frumos. Hai jos, haide! Hai. Aici fain, se vede casa aia. Da, se vede superb. Uite ce copaci este de aici. În față. Da, e foarte fain pentru că aici suntem într-un punct foarte înalt. Suntem sus tare de tot. Îi Văd dau că super foarte zoom-ul. frumos copacii. Păi de acolo? Da. Wow. Prea frumos. Hai să coborâm. Coborâm imediat. Nu, se vede absolut superb. E casa aia din pustiu de acolo. Oare cine locuiește acolo? Coborâm scările astea. Măcar aici nu sunt atât de alunecoase ca cele de în partea cealaltă. Doamne, deci se vede superb. Natura asta pur și simplu mă relaxează foarte tare. Ia zi, Sebi, ce părere ai? Da, e fain. Uite ce frumos să vezi cascada de aici. Hmm? Nu face să vezi ce fain să vezi. Nu, mi-e frică să... De la mea. Nu. Nu mă pot uita. Prea frumos. Să ai nevoie de cascada cailor din Maramureș, că nu ai pe asta de aici, din Tivoli, din Italia. Wow, ce hău! Nu dăm de dura pe aici. Doamne ferește. Frumos. Natură, alea. Am plecat de la cascadă și undeva în traseul nostru, o să vedeți mai încolo puțin, ajungem acolo unde e traseul ăsta cu gemulețele astea sculptate în piatră. Mă întrebați și aici, nici noi nu știm. Nu scrie Dar arată nimic. foarte bine. Și erau aici. Da. Sincer, nu știu ce reprezintă chestiile astea. Oricum, parcul ăsta a fost renovat și găsit în 11 mai 2005. Și abia atunci oamenii mei au zis că, băi, e frumos locul ăsta, Hai să facem hai niște să-l bani de pe el. renovăm. Da, hai să facem niște bani pe el. Wow! Uite, putem intra aici, Unde? aici pe stânga, Se poate intra? aparent. Ok. No, bine, hai să intrăm. Hai încoace. Oh, wow. Nu văd nimica. Ce e aici, măi? Doamne ferește! Peșteră pentru sequestrat. Cred că e o peșteră. WC-ul. Și dacă vreau să fac ceva mai mult decât pipi? Ce frumos e aici. Da. Foarte frumos. Mai venim. Bă, dar acum nu știu unde mergem pe aici. Unde mergem? Pe acolo este o ușă, nebunule. Da, bine, hai pe aici. Mă, dar ce răcoare e aici. Ok. Asta e drumul bun. Pe aia, trebuia să mergem tot înainte. Back Hai to să vedem ce normality. este jos. Frumos, ce frumos! Nu urcăm înapoi, ne trebuie să fim Bă, aici înapoi chiar e partea frumos. aia. Trebuie să ieșim. Super priveliște de aici, poți fi. Mama mia, Am dat ce multe cascade. ce frumos e! Păi noi trebuie să ajungem în partea aia de jos, dacă nu mă înșel, fix acolo jos. Da. Unde sunt oamenii aia acolo jos, acolo trebuie să ajungem noi. Ce părere Super ai? traseu. De acolo, în stânga. De acolo, în stânga, sus. Pic update de la ce altitudine ne aflăm. Am mai coborât un pic. Mai avem puțin și ajungem acolo. E foarte frumos. Jos în cel mai jos punct al călătoriei noastre. Bă, am urcat de undeva de acolo, de undeva mai sus.
Nici măcar nu putem vedea Hai noi că aici e o punctul. pește, haideți cu ea. Se bate și mai jos de atâta? Wow! Păi eu sper că ne auzim aici, că e un pic cam mare gălăgia. Tu, cad pietre de sus! Poftim? Foarte mare gălăgie, dar e foarte răcoare. Doamne, what, ce frumos e! Se merită din plin! Și mai jos? Wow! Simt bine de bara Da, asta. frumos, frumos. Deci frumos stare aici. Așa arată. Mergem la următoarea cascadă. Ne vedem. Vă amintesc când am zis că trebuie să ajungem undeva sus, unde se vedeau niște gemulețe făcute în piatră. Sunt transpirat tot. Dar mai avem un pic. Hai sus. Hai că vin acum. Bun, deci avem 2 tuneluri. 1 și 2. Mergem pe 2. Mamă, de vezi că ăla e prea întunecat. Vreau pe ăsta. Bine, hai că vin și eu acum. Hai să vedem. Ce e acolo, măi? Nu știu, dar pare fain. Aici e doar o mică chestie. Eu simt că mor. Wow. Ok. De aici nu mă bag. Ok. Ce interesant. Vin și eu acum. Să Wow. nu-mi rup capul. Ok? Frumoasă priveliștea. N-am să te mint. Da? Da. Ia. Nu, că transpirat tot acum. Nu se vede capul, ești negru tot. Mamă. E frumos. Da, se vede foarte bine. Acum mergem spre cealaltă. Suntem la tunelul 1. Haideți. Să vedem. Vreau să arunc bățul ăsta de undeva. Ok, tunelul ăsta este foarte lung. E frumos, măi. Se vedea frumos de când am început noi traseul. Da, clar. Mă simt ca în insula Mako. Bine, mă. Vezi în sirele. Wow. Iu. Bă, de aici se vede interesant. Înaintăm. Eu nu știu cine a făcut lucrurile astea, cine a sculptat în piatră. Nici măcar nu exista tehnologie. Am aruncat bățul ăla. Sper că n-am spart capul cuiva. Hai să vedem ce e până în capăt, nu? Doamne, dar ce frumos se vede. Se vede foarte fain. Dar sunt curios ce este în capăt. Haide, puiule în capăt! Acum vin. Ok. Capăt e doar capătul. Am înțeles. Ba nu. Bă, Leo, mi-a intrat nisip în papuci. Aparent coborâm. Coborâm? Da. Deja? Deja. Dar și cum urcăm sus? Că nu înțeleg. Deci noi la un punct eram acolo jos, unde începeam să urcăm scările. Și aici e de urcat până sus? Da, acolo pe acolo ieși. Deci mergem pe aici, e probabil să fie altă peșteră sau ceva. Să vezi că e cealaltă rută unde trebuia să urcăm tu. Nu, n-are legătură. Poți? Cât de cât. E destul de abrupt, adică trebuie să... Normal, trebuia să fii mai cu pregătit. sandalele mele. Bă, trebuia să de fii mai divă. pregătit pentru asta, spun sincer. Da, adică, nu m-am pregătit cum trebuia să mă pregătesc. E și cald, sunt 32 de grade acum. Aici suntem la cea de-a doua peșteră, practic aici sus curge cascada pe care noi am văzut-o adineauri. Și aici văd că era o veche cascadă doar ca secătuit. Wow! Uite ce frumos se vede apa de aici. Se vede foarte fain. Doamne! Ferește! Ce răcoare vine. Vine răcoare multă, măi! Arată foarte fain. Bă, am vorbit acum din aur cu mama și tata și au zis că voiau și ei să vină aici, așa că dacă vedeți vlogul ăsta pe YouTube, măcar să vedeți și voi cât e de frumos aici. Bă, deci am urcat tot ăsta. Suntem storși, mie tot machiajul mi s-a dus. Deci, aici, ăsta e un traseu de o oră jumate. Ca să-l faci pe tot, îți ia chiar și mai mult. Da, Trebuie să ai și 2 ore. antrenament, trebuie să ai și un pic de... Bun, deci Dar e dacă vă frumos. amintiți, noi am pornit de la o cascadă, două cascade, una de jos de aici, pe care am vizitat-o recent, și cea pe care am văzut-o prima dată. Și chiar acolo este cascada noastră, de acolo am pornit noi și Am mi mers se pe pare acolo. că a mers o grămadă. Da, am fost pe acolo jos.
Pe acolo am venit. Nu se mai Am vede coborât oricum. jos și acum am urcat pe aici. Suntem transpirați o zulearcă și Da, acum ne vedem la înghețată. mergem la înghețat. Ha! Hai că am început să ne luăm înghețată. Și avem oglinzi peste tot. Și arată așa de bine înghețată aici peste tot. Oreo, cremino. No. Cremino. Hai, dă-i, zi. Stai. Zi că oricum decupez. Ați mâncat? Este mai înghețata mea? Ia să bine. Uite asta. Doamne, ce la dita mai înghețată. Bă, cam asta a fost pe locul de azi. Ne auzim la următorul. Cred că mai sunt vreo 2 de filmat. Probabil. Și cam asta este. Vă Mulțumim pupăm. că ne-ați urmărit până aici. Dați un like, share, subscribe.